Salutare, salutare și bine v-am găsit pe noul meu canal. Astăzi vom testa mituri din Brawl Stars. Da, sunt începător din ce vedeți. Da, normal că vedeți că am trecut prin asta. Știați, ok? Și o să trecem la primul mit. Așa, deci primul mit spune că Mr. P când trage ies chiloți haine din valize. Să vedem primul mit. N-ar sens să dăm mit. Priviți atent și scrieți în comentarii dacă n-am văzut eu bine. Parcă da, mitul e adevărat. Mitul e adevărat. Hai să trecem la următorul. Am revenit și următorul mit al doilea mit sau da, al doilea mit spune că Frank are picioarele mari, dar lasă urme mici. Să vedem? Oh, și dacă vă place, nu uitați să dați un like, să vă abonați și să vă abonați. Nu postez videoclipuri așa rapid, bam bam, zilnic. Postez videoclipuri foarte rar, deci abonați-vă că merită. Da, ok. Mitul e cât de adevărat se poate. Mitul e adevărat. Da? Mitul e adevărat. Încercați și voi să vedeți dacă chiar merge la voi. Deci, mitul e adevărat. Să trecem la următorul. Următorul mit spune că Crow are superul ca superul lui arată ca zona, să o arăt. Da un froșonea și hai să vină zona. Haide! Stați puțin, așa. Hai. Vine zona. Am internet, scuzați-mă. O să încercăm încă o dată, dar să ne adăpostez într-un loc mai, așa, mai secret. La un colț, într-un pufiș sau ceva. Departe de ei. Să mai vin să stau aici, că sigur să vin zona acum. Hai băi! Ok, trebuie să așteptăm. Trebuie să așteptăm. Uite, e zona, da? Da? Uitați. Așa arată zona. E slow showdown. Acum să ne omorâm. Așa. Și acum să începem mic. Deci, cum v-am zis, Crow are superul ca zona din Crow. Și să căutăm pe Crow, crack, Crow. Este asasin. Așa. Haide, băi! Da.
Și astea arată. Fapt? E mă și cu extraterestri, what the fuck. Am descoperit un nou mit. Haide bă, așa. Acum să vedeți atent. Wow. Ok, încă o dată. Eu n-am văzut. Poate voi ați văzut. Nici nu vreau că se încarcă repede. Dați-vă atent la el. Mitul. Să scrieți voi în comentarii dacă e adevărat. Eu nu știu. Să ne duci. Tu e... Stai că... Bă... Sigur nu e adevărat. Mitul nu e adevărat. Să mai cercăm încă o dată. Dar sigur mitul nu e adevărat. Fapt? Ba da, e adevărat. Deci, mitul ăsta e adevărat. Complet de adevărat. Să trecem la următorul mit. Caca, am plecat. Următorul mit spune că dacă dăm la Edgar, pentru cei care nu știu, eu acum am descoperit. Edgar nu stă așa supărat mereu. Ogar la început aici zâmbește puțin, vedeți? Vedeți? Are zâmbătul, vezi? Are zâmbătul pe buze. Sigur ați văzut. Ok, interesant. Trecem la următorul. Următorul mit spune că... Stai, unde e Leon? Ne trebuie Leon. Să vă zic că după aceea așa. Și că Leon, coada lui, eu știam că are coadă, poate voi nu știți. Este lipită cu scoci, what the fuck. Și asta pare ciudat, e lipită cu scoci. Își mișcă coada, ok. Da, el e un om, ok. Ok, vedeți acolo că este, da, nu știu că e, nu știu ăla dacă e scoci sau nu e scoci. Sigur e scoci. Nope, nu e mită. Mitul ăsta e fals, complet fals. Și vedeți că se vede că nu e lipit cu ăla. Ok, da, e adevărat. Se poate de adevărat. Are ceva dulciuri în buzunar. Am descoperit încă un mit. Leon are dulciuri în buzunar. Sau ce are acolo, dar sigur sunt dulciuri. Ha, următorul mit. Următorul mit spune că eu mi-am luat aici un caracter. Glumesc. Ok. Umbraule, de fapt. Așa. Următorul mit spune că dacă te duci aici la settings, te duci aici la limbi și pui germană, toate numerele cum se numește, brawlerilor se vor schimba. Portughez, italiano, spanol, franceză de
așteptați puțin. Ok, aici e limba germană, a treia limbă. Da, ok. Să vedem dacă e imitat. Cred că nu e adevărat. Nu are cum să se schimbe numele tuturor. Ia să vedem aici. Brown Pass, Solo Showdown. Ok, ok, Brown Pass. Să vedem cum se numește. Ok, Freude. Found. Okay. Settings. Einstellungen. Mamă, ce tare! Hai să vedem. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Poco, Rosa, Darly, Brook, da, Dynamite, Bow, Tick, Oddbit, Ems, Stu, El Primo, Barley, Rico, Penny, Carl, Jack, Piper, Pam, Frank, Bibi, B, Nani, Edgar, Griff, Grom, Bonnie, Mortis, Tara, Jane, ok, Max, Mr. P, Sprout, Byron, Squawk, what? Squeak, Dubs, Spike, Crow, Leon, Sandy, Amber, Meg, Gail, Sarge, Colette, Low, Roofs, Bella, Buzz, Ash, Lola, Fang, Eve, Janet, da, Janet, Otis și Sam. Ok. Ok. Fine. Am înțeles. Deci, bine, asta nu e adevărat. Toți cam se numesc cam la fel. În afară de asta. De exemplu, Tropanfed. Cheminaus Modus. Fuck. Juelenjagd. Brown Ball. Ok, în afară de Brown Ball. Ok, următorul uit. Și cam atâta pentru azi. Da. Nu. S-a terminat și nu am mai găsit alte mituri, deci pa!